Bună ziua! Astăzi vom face un sushi vegan, o rețetă simplă și delicioasă pentru cei care iubesc gustul de pește și pentru cei care iubesc să consume sushi. Ingredientele pentru această rețetă le veți găsi jos în descriere și le voi aminti și pe parcursul acestui video. Pentru început vom pune pe foc mediu o oală antiaderentă sau cu fundul mai gros, în care vom adăuga o cană de orez și 500 de ml de apă. Vom lăsa, după ce vom acoperi, să fiarbă la foc mai mare până apa începe să fiarbă, iar apoi la foc mic până orezul rămâne fără lichid. Între timp eu am stors niște lămâie, zeamă de lămâie, pentru că eu nu folosesc oțet. La această rețetă normal se folosește oțet din orez. Dacă aveți oțet din orez puteți folosi sau puteți folosi un oțet de mere, aproximativ 60-70 de mililitri. Am pus și o lingură de ulei de măsline presat la rece, puțină sare, am amestecat puțin, iar pentru cei care doriți să fie puțin dulce, pentru că așa se face acest orez pentru sushi, adăugați și un îndulcitor după gust. Turnăm acest amestec peste orezul care nu mai are deloc lichid, se vede că nu mai are deloc lichid. Stingem focul, acoperim și mai lăsăm încă 15 minute orezul să stea așa sub capac, iar apoi vom lua capacul și vom lăsa să se răcească complet. Când orezul s-a răcit complet, vom tăia un morcov fiert, îl vom tăia șuvițe subțiri, vom tăia și un avocado, l-am tăiat pe jumătate, i-am scos sâmburele și apoi i-am scos cu ajutorul unei linguri miezul și la fel l-am tăiat în fâșii subțiri, pe care le-am lăsat, bineînțeles, deoparte. Am tăiat și o roșie, am avut o roșie mai mare, dar puteți folosi o roșie mărime medie, mai micuță. I-am tăiat părțile verzi, i-am scos miezul și am folosit doar partea exterioară, coaja și cu acea puțină pulpă care se află pe ea. Dacă au prea mult lichid roșiile, le lăsăm să se scurgă. Trebuie să nu aibă lichid, să fie cât mai uscate, sau le putem usca într-un șervețel. Am pus zeamă de lămâie și peste avocado ca să previn oxidarea rapidă a acestuia. Orezul l-am transferat într-un bol. Ce doream să amintesc: folosiți orez pentru sushi sau orez cu bob rotund. În niciun caz nu folosiți orez din acela cu bob lunguieț sau orez din acela prefiert. Am pregătit suportul de bambus, l-am înfoliat cu folie alimentară de plastic pentru a-l proteja și a-l putea spăla mai ușor. Am așezat pe el foaia de sushi nori vegană, iar apoi am împărțit orezul în 3 părți egale. Mi-am umezit mâinile cu apă și am întins o treime din orez peste această foaie. Partea de sus trebuie să rămână fără orez și trebuie la fel să o umezim cu apă, ca ea să se poată lipi de partea cealaltă a foii când vom rula această foaie de sushi. Pe mijloc vom pune avocado, o treime din avocado, o treime din morcovul tăiat fâșii și o treime din roșia pe care am tăiat-o și, bineînțeles, am scurs-o foarte bine de lichid. Și apoi vom rula foarte strâns acest
rulou, această foaie de sushi. Avem grijă ca acel capăt rămas gol să fie bine udat cu apă ca să se poată lipi și strângem foarte bine acest rulou. Eu nu l-am strâns chiar foarte bine, deoarece am și un set din acesta în care voi presa aceste rulouri. Am 3 forme de sushi, o formă rotundă, normală, o formă de inimioară și o formă semi-rotundă. Deci eu am făcut 3 rulouri din acestea, am avut nevoie de 3 foi de sushi nori și am făcut 3 rulouri cu 3 forme diferite. Le-am rulat pe rând, am procedat la fiecare așa cum s-a văzut, iar apoi la fel am tăiat, pentru că aceste forme au și un spațiu liber delimitat unde să introduci cuțitul și să tai aceste rulouri în bucăți egale. Dar dacă nu aveți aceste forme, tăiați pe jumătate, cu grijă, cu un cuțit foarte bine ascuțit și apoi împărțiți în mod egal ca bucățile de sushi să fie egale. Și apoi se pot servi aceste felii de sushi. După ce le punem puțin la frigider să se răcească, sunt delicioase pentru cei care iubesc gustul de pește. Eu vă doresc poftă bună, vă mulțumesc pentru vizionare și vă aștept la o nouă rețetă data viitoare. La revedere! O zi bună!